dacă opri că faci așa că te place. Poftim? Opri că dacă faci așa că te place. Știi că din... Nu, frate, tachinel, nu cred că faci așa că mă place. Asta nu e, prea de tot. Ligi, hai cu mine. De pedeapsă. La băieți, pentru că băieți au trecut. Și ei, da, la fiecare. Puțin, dar de ce? O scris undeva că trebuie să dai pedeapsă? Da. Păi chiar dacă nu scrie, tot trebuie, dacă le-a observat ea. Dar Marius nu acceptă, că nici turcul cu femei nu există așa ceva. Dacă le-a observat ea, poate să Nu, dragă, cu femei. Doamna, mante-o să poți să-i dai orice, altceva nu vrem să acceptăm. Dar stai un pic, ce Marius cu femei? Nu-i Marius cu femei. Bă, da, nu, ai zis tu cu Mircea. Nu, ești tu, tu cu Mircea. Nu acceptăm nimeni. Tu trebuie să dai Cătălin. Așa pentru cine? Dar eu n-am cuplu aici. Pentru Filip. Da, așa e pedeapsa ei, nu? Pedeapsa acum astea scurgă. Să stau cu Mircea? Da. Nu, tu i-am întrebat, n-am nicio. Dar nu, tu cu... Dar de ce eu trebuie să le fac? Cu jador trebuia să stai. Asta e pedeapsa lui Marius, știi? Nu, dar de ce noi trebuie să face și turcul? Nu, că nu înțeleg. Cu femei, încă și zice, da, cu femei să nu-i da. Are dreptate, Andreea. Deci trebuie să beau 5 pahare de suc. Da, corect. 5 pahare cu apă. De ce ți-a dat capac? Te-a înjurat? Unde mi-a dat, frate, că nu mi-a dat capac. Dar vezi că ai fost, aveai mâna cu tot cu degete. Te-ai bătut singur. Te-ai și bătut, te-ai și alergat, te-ai și ascuns, te-ai și fugit, te-ai închis și în baie. Tu dai seama cum se vede un bărbat să se închidă în baie? Dacă femeia te aștept la orice din partea ei, nu e normal. Te-ai să vezi ce-ți face, ce putea să-ți tragă, ce-ți făcea, cum să dea în tine? Totul e posibil. Cel mult, de la opri, că nu e ca și cum ți-a dat Cătălin cu... Poate s-ar putea să fie mai tare de la ea. Îl provoci, Marius. Nu, bă, dar asta e ultima. Eu bărbat, deci tu îl înjuri, tu îl bați, el își cere scuze. Asta e mai departe. Mi-am cer scuze ca să plec de acolo, ce era să stea adică pe capul meu. Nu te băga în război dacă nu ai... Arme. Era să spun altceva. Le-am aici armele, nu aici. Spun în afară, dacă n-ai... Bașca, mai ai și luptător, așa mea. Păi stai așa, puțin, dacă... Confruntare de asta verbală, ce înseamnă să-i scaun să dai după om? Dar te-ai aruncat și tu, noroc, era Mircea între noi. Păi m-am aruncat, îți dai seama. Te-ai aruncat, ai vrut să-mi arunci și tu o palmă. Are numai dar. Acolo? În casă, la băieți. Tu n-ai înțeles de vorbă bună, da? Și ai dat-o foarte prost. Păi nu, tu nu ai rezistat la provocările mele. Dar ce provocări, măi? Trebuie să stai acolo. Și de astea și când babă și când nu știu ce, și 50 de ani. Trebuie să stai acolo. Să stau acolo cu nu tine. Nu trebuie să te ridici, trebuie să stai acolo și să vorbim. Nu, dar eu stau cu Marius, cu Andreea Pirui, cu oameni de vârsta mea, nu cu tine, măi, băiatule, dar ce vorbesc? Adevărul e că ești bătrână. Dar ce să vorbesc cu tine? Da, tu ești prea copil, măi. Tu ai 19 ani, du-te acasă, că n-ai ce stau de aici. Tu nu vezi că nu... O pică. Câți ani ai, că n-am înțeles, n-am fost atent la detaliul ăsta. O pică. Tu te-ai prezentat față de mine. O pică. Tu nu știi să lești două vorbi, te pierd! Auzi, Oprică! Băi, ascultă-mă puțin! Băi, ia somnul când ai lângă femeie! Mă... Oprică! Păi tu ești, aia... Coală, mai învață-ți cu cizelet! Corteți-l pe omul ăsta din ecuație, că el n-a nicio vină! Dacă deja ți-o zis că ai 50 de ani! Oprică! După aia vie aici, eu nu dacă o fi să mai fi... Băi, Oprică, vezi că e nu? N-ai nicio treabă, tu vezi! Băi, Oprică, tu ai probleme! De asta mă faci să înțeleg, că atâta timp cât tu ești ca unul și dai... Cu oameni ca tine așa, o iau razna. Păi nu mă, frate, asta e realitatea, păi stau și dai după cum ce-i asta. Doamne, apăr-mă și mă păzești de așa specimeni, Doamne. Dar crezi că e neprihănit, Oprică? Du-te, măi, băiatule. Crezi că e neprihănit? Auzi întrebare. Neprihănit, nu neprihănit. Așa e. Marius știe că a fost cu mine peste tot. La toate aventurile posibile. Oh. Ba, era să par genul aventurier. Auzi, mă, dar curioasă ce iubire ai avut aici. El te singur în baie, se închide acolo. Ionuț! Da, draga mea, Ela, spune, te ascult. Te-a schimbat comportamentul. Auzi, Ela, stai așa. Te-a schimbat vorbele. Că vrea să vă... Ultima lui aventură a fost singur în baie. Acum 5 minute, aia a fost ultima lui. Auzi, da, sunt curioasă iubita lui cu care a stat 4 ani de zile. Cum se comporta cu ea? Adică... Nu e treaba ta. Bună ziua! Ne-am călărit pe canapea. Era să intru cu cafeaua în mână. Făceam reclamă, mascată. Vedeți? Colegii de la Radio Impuls. Ce face aparatul ăla? Doarme? Cam doarme. Lipsește Denisa, lipsește cafeaua. Ei bine, eu și noi toți suntem foarte încântați de această descalificare a ei
sau cum a numit-o ea, că a plecat cu Iancu. Descălecare. Suntem alături de cuplul lor, dar totuși noi, ca emisiune, trebuie, avem niște reguli, îi dăm 2 zile, răgaz, cine știe, ferească Dumnezeu, dacă își dorește să revină sau, nu știu, mă rog, așa, okay, le-am dat tuturor, ca să fie corect. Ca să fie corect pentru toată lumea, îi dăm 2 zile de Nisei, dacă nu se întoarce, o să o descalificăm și noi oficial de aici. Păi, înțeleg că... Că? La fel? Ce s-a întâmplat? Ce s-a întâmplat? Înțeleg că... Adică, nu știu exact. Mi-e un pic greu și, și telespectatorilor care nu stau pe mediul online. Nu stau pe grupuri și pe... Știu că au apărut niște... Imagine. Video. Niște videouri. Da. Și imagini cu conversații. Și Turcu s-a supărat și a plecat după ea. Sau ceva de genul, nu? Unde e? Băieți, unde e Turcu? La hotel. Andreea, eu l-am lăsat dormind azi dimineață. L-ai lăsat dormind azi dimineață? A, pe doarme cu el în cameră. Da. A fost scandal mare? Din câte știu eu, nu. Adică nu au avut contact. Dormi cu căști în urechi? Tu? Nu. Deci nu s-au certat? Nu, pentru că nu a comunicat. Dar nici n-au vorbit. N-a vorbit cu ea, s-a supărat și n-a vorbit cu ea. N-a vorbit, că am vorbit și cu el. Dar ea a venit, am văzut-o eu cu Ligi ieri. La hotel. La hotel. Pe la mine, azi eram jos. Ea fusese în România și s-a reîntors ieri. Și de ce deci este în Istanbul? Dacă zice că l-a lăsat dormind, înseamnă că e aici. Era foarte... Vorbea doar despre subiectul ăsta și am zis, nu știu, rezolvați-vă problemele. Da, da e din trecut? Nu, e acum, recent. Câte de acum 2 săptămâni. De acum 2 săptămâni? De acum 2 săptămâni. Poate când s-au certat. Și ultima conversație, eu am screenshot-urile, că sunt mai multe. Dar oare să nu fost în perioada 6-7? Vorbeam permanență cu el. Eu am, din câte am înțeles, avea o relație. Fiindcă cine? Ea cu băiatul respectiv, pentru că... Ah, cu Bianca. Andreea, eu zic, eu ți-aduc conversațiile dacă vrei. Ce reiese din... Îți aduc conversațiile dacă vrei și hai să vezi că sunt mai multe. Am găsit, cred că aseară, mai multe. Tu îmi spui mie acum că Roxana avea o relație cu acel băiat? Păi pentru că... Andreea, mai bine ți-arăt, fiindcă sunt mai multe. Chiar când am găsit? Aseară am găsit. Hai să nu vorbim în lipsa lor. Înțeleg mai bine, că vin. Mai bine. Înțeleg că o să vină, cred. Vin. Ea a zis că sunt fake conversațiile, dar era poză cu cartela cu hotelul nostru, adică nu știe oricine hotelul nostru. Cumva e de adresă, așa. Bine, dar video se vede că e hotel. Să vină? Da, da, să vină la hotel. La haideți să nu vorbim în lipsa ei, povestiți după. Și... Până atunci avem multe alte subiecte de vorbit. Andreea Oprică se împrietenește cu băieții, mie îmi place, există comunicare între case. E foarte bine, e foarte frumos. Marius, mi s-a părut mie sau instigai un pic așa. Bună. Vreau să scoate lui ceva, Marius. Să spună ceva, să facă ceva, că stă de o săptămână și nu face nimic. Dar cum adică a ieșit rău, a ieșit șifonat din toată situația? Păi el și-a luat bătaie, el a fost jignit și el și-a cerut scuze. Eu pasta era Andreea. Să-și ia. Nu, i-a dat o smetie. Dai mă să vorbesc și eu. Zi. Acum, i-am cerut scuze ca să o iau de pe capul meu de acolo. Nu mai scăpam de ea, efectiv. Nu mai. Ce mă, Andreea, da. Dacă îmi permiți o mică intervenție. Te rog. Te rog să îmi accepți scuzele anticipat. Din păcate am fost depășit de situație din nou. Nu mă regăsesc în toată chestia asta. Tocmai de aceea am luat o decizie. Cu părere de rău vă spun, mă voi descalifica. Ce să zic, îmi pare foarte rău. Dragi colegi, telespectatori, producție și nu în ultimul rând Andreea Mantea, vă mulțumesc pentru tot. Vă rog să, vă rog să mă iertați dacă v-am greșit cu ceva. Ce are, doamna Andreea? E așa de frumos. Vă rog să mă iertați dacă v-am greșit cu ceva, însă eu nu mai pot să continui. Vă pupă Mircea. Da. Și vă dorește o viață frumoasă. Doamne ajută la toată lumea. Mircea. Mircea. Da, am încercat să spun. Mircea. Eu îmi pare rău, nu mai pot să stau. Mircea, hai să-ți iei la revedere. Hai să-ți iei la revedere. Hai să-ți iei la revedere de la fete. Doamne Andrei, de la fric sau de la ce? Nu, e de la fric. Aici de să fie frumoasă. A fost gata. Thank you for the opportunity. It was a nice experience here. I go with the best. I take the best from here. But still, I cannot go on. So I hope I'm gonna find the love out of there. But
not here. Eu sunt speriată pentru că avem concurent nou și săracul este căzut pe gânduri deja. E căzut pe gânduri, gata, nu mai zic nimic. Cătălin, hai să nu mai vorbim de lucrurile negative care s-au întâmplat. Aici e frumos. Sărut mâna. Bine ai venit în casa Puterea Dragostei, să știi că e foarte frumos. Avem multe fete frumoase, dornice să se cunoască cu băieții și într-un alt mod decât prin acela prin a da capace sau cum s-a exprimat Marius. Cum ai zis, Marius? O capac. Cătălin, cu ce gânduri ai venit? Am venit să cunosc oameni noi. E o experiență super tare. E greu, nu știu, un test. Din afară. Ai văzut de din afară? Din afară, da. Bătaie. E un test puternic. Am venit să văd dacă pot să-l trec. E un fel de survivor. Auzi, da, un fel, da. Dar în casă. E un fel de survivor în casă, da. Bravo, Pirul. Eu cred că e un pic mai puternic. Da. După ce am văzut mai devreme... Da, este într-adevăr. Am zis că să fii puternic, existați voi. Păi sperăm să faci față cu brio, Cătălin. Deci eu sper. Îl ajută. Îmi doresc. Deci, ai pus ochii pe vreo fată? Da, toate fetele sunt frumoase. În ce sens? Totuși ai dansat cu Ela. Da, am văzut că toată lumea, dar n-am prins prea multe episoade, m-am uitat pe YouTube puțin să mă pun la curent. Și toată lumea a dansat cu Ela și am crezut că e o regulă. Acum încerci să te scuzi? Gata, m-am calmat! Bine! Deci încerci să te scuzi acum. Bine, Cătălin. Am murit. E bine. Și a fost așa ok? Adică s-a simțit vreo chimie? A fost ok. Zicea că nu știe să danseze, dar nu n-a părut. Cine, Ela? Da, n-a părut. Nici nu o să părut. Mi-ai cu zâmbetul pe buze, Ela. Chiar că ai mințit Ela la față. Mi-ai cu zâmbetul pe buze. Adică, chiar că te-am mințit. E foarte bine, dar a zis așa. Ei, nu știe. Hai, serios. Știe foarte bine. Eu zic că știe să danseze. Normal, nu? Dar știe să danseze. Nu știe. Acum s-a dat și în față la Vai de Istanbul, chiar la început. Se amintește cu Maria. Da, dar nu să nu. E pe lângă. Bine, nici nu-i paralelă. Nu poți să zici că... Da, asta zic, dar nu știe că așa știu. Nu știe să danseze. Dar aici nu dăm care... Aici nu suntem la... Îmi place dansul. Ceva mișcări faci, dansul, faci da. Ceva mișcări. Stai, tu n-ai înțeles. Știe danseze, fata, lasă așa. Nu știe, dar dacă ar vrea, ar putea. Dar ea nu vrea, pare că nu vrea. Da, când ar ști, dar... Din emoție a zis așa, că nu poate. Place să danseze, acum zice. Nu știe, nu știu. Nu știu, nu. Dar bă! S-a descurcat? Da, min, dacă nu știe. Dar dacă s-a descurcat? Da, la dans. S-a descurcat, da. Chiar nu știu. Doamna Andreea, de când a intrat Cătălin în casă, el are mai cu zâmbetul pe buze. Da. Uitați să închide ușa. Dar ce te interesează pe tine, Filip? Oi, eu zic pe 3, 2... Aia, tu stai cu ochii pe Ligi. Ce e, Filip? Păi nu, da. Ce-ai făcut în weekend, Filip? Ce am făcut? S-a distrat. Te-ai distrat, nu? Cu mâna la față. Cât te-ai făcut, zi? Te-ai pupat și tu? Da, eu vreau să știu ce ai făcut în weekend. M-am plimbat. Pe unde? Și cu cine? Peste tot. Mitichelu. Cu mine, doamna Andreea. Cu Marius. Colegul lui de cameră. Avem niște poze compromițătoare din acest weekend cu câțiva dintre concurenții. Compromițătoare? Ce înseamnă? Fete și băieți. Cine se simte? Ce înseamnă? La un loc. Ena. Compromițătoare în sensul că ați încălcat regulamentul. Păi înseamnă că Roxana cu Turcu l-a încălcat de mult. Și plătesc, a tras niciun leu, Andreea Cecă. Roxana, Turcu, Bianca, Livian, când au plătit? Nu vreau să-i dau exemplu pentru păi eu dau, de ce să nu-i dau? Păi pe cine să dau? De la altă emisiune? Dau de la emisiunea asta. Mi-ați adus vreo poză. Păi da, au mers la Vadi Istanbul. Păi da, au mers la Vadi Istanbul. Cine, Roxana și tu? Așa zic, când zici de Bianca. În timpul emisiunii. Și ei au recunoscut că s-au vorbit. Nu le vor intra banii. Care? Care trebuie să intre. Credeți-ne că emisiunea se bucură când voi încălcați regulamentul. Oho, de aceea s-a și băgat această nouă regulă cu tăierea banilor. Pentru că nouă ne este mai ușor. Și poate de aia noi vin bani. Pentru că aici vă doare cel mai tare. Și pe noi și pe voi. Și știu că mai aveți o problemă. O altă doleanță aici în casă este problema celor 1500 de euro, premiul nu, favorit. Nu, s-a înțeles pe lângă, doamna Andreea, nu. Nu e problemă. Eu nu o să mă explic dacă subiectul se duce în aberații. Mariana, te rog, comentezi degeaba. Zic, eu nu o să repet subiectul și nu o să continui acest subiect dacă se duce într-o direcție total eșuată și total eronată, pentru că, nu, mie mi-a plăcut enorm de cuplu Denise și a lui Iancu și am zis că dacă cred din...
Și fata oricum a confirmat, probabil o să confirme dacă o să simte, o să simtă nevoia. Eram în lift, da, eram și eu acolo. A zis că dacă probabil ar fi câștigat și ei măcar o dată, erau altfel motivați să stea în această casă. Și consider că cuplurile ar trebui să fie motivate din acest aspect, pentru că până la urmă ei arată iubirea. Și oamenii ăștia doi chiar au arătat iubirea. Eu așa consider, poate greșesc, iar dacă greșesc, da, așa este, nu e nicio problemă să fiu contrazisă. Chiar nu e o problemă. Are alte preferințe. Și s-a înțeles că noi dăm... Dar noi venim cu o soluție.